așa, sunt Gabi și astăzi vom face un episod de Brawl Stars. Dacă vreți să mai fac like și subscribe, să facem 150 de abonați, dar nu cred că vom ajunge. Ați văzut că aveam 148, acum am scăzut încă 3. Hai să începem să facem niște misiuni. Am auzit că avem una cu melodii, da, și dăm cu ea pe knockout. Hai, let's go! Pe solo și 2000 mi s-a întâmplat un bug imens de tot, în care pe ranchet ți se glitchea când jucai cu prieteni pe primul sezon. Acest ou vă las, dar vă arăt și episodul unde îl luați. Este un link în comentarii. Dar nu știu de ce melodii când dai tu ultimată și îmi câștigă cealaltă echipă pe knockout se face acum. Pe melodii trebuia să o luați atunci, dacă nu mai aveți timp, sper să vă pice de start drop. Și o să vă arăt acum noul brawler pe ecran. Și acest brawler Draco va fi valabil în următorul sezon. Acesta este brawlerul, 3800 de credite, cine vrea să le ia, sau un începător 1900, sper să luați. Și hai să trecem pe Brawl Stars. Am revenit și să mai dăm încă 2 meciuri cu melodii. O să joc mai mult pe Brawl Ball și pe knockout, vă spun. Îi batem pe ăștia. O să fac și un episod cu să iau titlul lui Edgar Cio cu Brawl Stars. O să fie o mare bătălie. Vedeți de ce puțin. Pe gas la mărții. Acum scoate sunetul lui Jim. Și pe gas. Mulți brawler. Și atacul lui Buzz l-au nerfit. Dar o să vă arăt în episodul următor. Acolo m-au omorât. Dai semn și Mandy, băteți-vă. Hai, Mandy. Mă bazez pe tine. Bine, nu. Dacă o să ajung la 5000 de vizualizări, o să vă dau 5 sultan care la fiecare. Dați like și subscribe dacă vreți să-l primiți și voi. Și primii 5 în care au scris în comentarii Sultan Carl, dar o să mai dureze, în august o să fac episodul ăsta. Până am 5.000 de vizualizări. Și de acolo poți deveni și super secretor și trebuie ceva cu elixir, am auzit. Bă, l-am nărsut bucurat. Îl bat, îl bat. Nu fac timing. Dacă se învârte cineva, face timing. Și uneori dacă dă loser-ul te păcălește și te omoară sau și altfel. Hai să câștigăm, Doamne ajută. Nu. Acesta este un băiat toxic, de cum vedeți că a dat emotul ăla cu plovul. Vă imaginați și voi că doar toxici fac așa.
Abia aștept să vină nou Brawl Ball peste 17 ore. Și măcar ne-a dat cu boți. Dreams come true. You'll remember this melody forever. Hai, Angie. Așa, mă, băiate. Bine. Harmony brings melody. Take love. Așa. Melodians, are you ready to rock? Și dacă mai dau acest meci, o să fie atât. Ultimul meci. Sper să ne ajute. După meciul ăsta vă arăt și videoul lui Dani. L-a postat unde să luați un film gratis cu acesta este. Este în comentarii la videoul ăla cu Godzilla. Bă, dar mi s-a pus lag-ul. A pus lag-ul. Ăsta tot mișto face. Bă, s-a pus lag-ul. S-a pus lag-ul, bă. S-a pus lag-ul. S-a pus, bă, lag-ul, bă. S-a pus lag-ul. Nu știu de ce. Bă, de ce, bă. Fac, bă, video. Bă, dacă toxici mai văd jocul ăsta. Scrieți Brawl Stars pe YouTube și dați la ultimul video de a lui. L-a prezentat Dani cu un băiat. Sper să luați și voi gratis să vă distrați de el. A, ia și tu mingea, bă. A lăsat și mingea. A turbat. Ne vedem mâine la un episod de